O pasă greșită înapoi, poate profita Olaru, gol! 2-0 pentru FCSB. Un cadou făcut de Sise și dubla lui Olaru. Moment de blackout pentru fundașul Universității Cluj. Ora deja clasică și spuneam, ar putea fi prima victorie în deplasare a roșii-albaștrilor din iulie încoace. Greu de înțeles ce a fost în mintea lui Sise aici, nu s-a informat. Finalizare ușoară pentru Darius Olaru, care scoate o eliminare pentru adversar și dă și două goluri aici pe Cluj Arena. S-ar putea să nu mai fie cel mai fluierat Bârligea după prestația din această seară a lui Olaru. Repune Mikanovic. Inghezana pentru Pantea. Intervenția lui Ovidiu Bic. Avansează Niculescu, respinge Lefter. Înapoi Olaru. Doi jucători așteaptă la colțul lung, centrare însă puțin cam scurtă. Tănase trece de doi adversari.